Ce pensie are maestrul Florin Piersic după 65 de ani de carieră, potrivit redacția.ro? Maestrul Florin Piersic se numără printre cei mai iubiți și apreciați actori din țara noastră, fiind un nume care a reușit să facă istorie în lumea teatrului și a cinematografiei românești. Și a încântat publicul pentru mai bine de 65 de ani și continuă să aducă bucurie în sufletele oamenilor cu aparițiile și interpretările sale, dar pensia pe care o primește se pare că nu este pe măsura marelui actor. Născut la 27 ianuarie 1936 în Cluj-Napoca, Florin Piersic a fost predestinat să strălucească în fața publicului din țara noastră. Marea sa dragoste a fost teatrul, iar talentul său deosebit l-a ajutat să aducă la viață sute de personaje memorabile care au rămas pentru totdeauna în memoria românilor de pretutindeni. S-a bucurat de ropote de aplauze pentru mai bine de 65 de ani, iar acum, la vârsta de 85 de ani, continuă să împartă zâmbete în jurul său. Conform informațiilor furnizate pe site-ul fanatica.ro, Florin Piersic primește lunar pentru activitatea sa profesională prestată în cei 65 de ani de carieră o pensie de doar 2000 de lei. La această sumă se adaugă o indemnizație lunară de la Unitatea Teatrală din România în valoare de 2700 de lei. Trebuie însă să precizăm că maestrul nu a renunțat la aparițiile sale pe scenă și pe micile ecrane, în ciuda vârstei sale înaintate. Iubește în continuare la fel de mult teatrul și oamenii, iar acest lucru îl motivează să fie mereu cu zâmbetul pe buze și să dea tot ce are mai bun. A anunțat recent că urmează să plece în Belgia, unde va susține un spectacol pentru românii stabiliți acolo. Situația epidemiologică actuală ar fi putut împiedica buna desfășurare a evenimentului, însă publicul și-a dorit nespus să-l vadă pe Florin Piersic. Astfel, actorul va călători până acolo, iar oamenii îl vor răsplăti cu dragoste și cu multe ropote de aplauze. Activitatea maestrului Piersic pentru 2021 nu se va opri însă aici, ci va continua cu o nouă călătorie în Dubai în decembrie. Aici urmează să filmeze alături de Dan Negru la momentul excepțional pentru public cu ocazia sărbătorilor de iarnă, care va avea în centrul călătoriile în străinătate ale actorului. Florin Piersic este foarte încântat de această șansă pe care o are să apară din nou pe micile ecrane, mai ales că poate împărtăși cu publicul său emoțiile, trăirile și amintirile pe care le are din momentele respective. Maestrul este cunoscut pentru capacitatea sa deosebită de povestitor, așa că putem deja să afirmăm cu certitudine că momentul va fi unul deosebit, care va aduce multă bucurie în sufletele celor de acasă. Urmează pentru mine o perioadă agitată, pentru că în luna decembrie voi merge în Dubai la invitația lui Dan Negru, vom filma emisiunea de Crăciun, care deja a devenit tradițională. De această dată voi pregăti telespectatorilor o surpriză și voi comenta fotografiile pe care le-am făcut de-a lungul anilor, în timpul călătoriilor petrecute în străinătate. Sunt fericit că oamenii mă iubesc în continuare, așa cum vă iubesc și eu pe voi toți, iar emisiunea pe care vă pregătesc de Crăciun va sta și ea mărturie, a declarat Florin Piersic pentru fanatica.ro.